Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Memeș, ca de fiecare dată înainte de toate vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru săptămâna în desfășurare, dar voi pune accent cu precădere pe evenimentul de lună plină, ce se întâmplă în data de 19. Vă rog tare mult să luați de aici lucrurile cu care rezonați și ce nu să lăsați deoparte. Voi parcurge aceste previziuni pentru fiecare semn astrologic în parte. Veți găsi timpica de fiecare dată în descrierea acestui clip sau în comentariul pe care îl voi fixa. Înainte de a începe, vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate și reveniți aici cu plăcere de fiecare dată. Iar pentru cei cu care mă întâlnesc pentru prima dată, dacă rezonați cu mesajele și le găsiți utile, vă invit și pe voi să vă abonați și să apreciați acest clip. Energia este tensionată și are ca scop și ca sens evoluția noastră, de aceea ne aflăm aici, nu pur întâmplător. Existența noastră nu este nici pe departe întâmplătoare. Luna aceasta plină poate deschide supapa către subconștientul tău. Dacă îți dorești aceste lucruri, dacă lucrezi cu tine la nivel conștient, dacă încerci să înțelegi, așa cum spun de fiecare dată, ce te doare, de unde ți se trage și dacă sigur că intenția ta este una nobilă și îndreptată către bine în această lume. Aspect de lună plină se produce în semnul Vărsătorului, unde îl regăsim deja pe Pluton în perioada de retrogradare. Iar Pluton aici ne învață că suntem toți parte din aceeași structură energetică, că toți avem același sens și aceeași misiune în această viață și că suntem un colectiv, că putem să mergem pe acest drum al unității. Iar luna plină se produce în casa a 12-a, care este naturală a peștilor, adică uniunea, adică nivelul și capacitatea fiecăruia dintre noi de a înțelege credința fără intermediari. Este vorba despre tine și sursa creatoare, este vorba despre tine și energia divină și îți poți activa, îți poți aminti, dacă vei fi interesat de aceste lucruri, de unde vii, ce vrei, ce poți face mai bine pentru tine în această viață. Guvernatorul acestui eveniment de lună plină din Vărsător este Uranus, iar Uranus va avea un dialog tensionat cu luna plină din Vărsător. El se regăsește în semnul Taurului, care vorbește despre planul fizic, despre bani, despre resurse primare, despre stimă de sine, despre stabilitate și, de asemenea, va face un aspect foarte tensionat și cu Soarele, care deja se află în conjuncție cu Mercur, în semnul Leului, la 26 de grade. Ce înseamnă această tehnicalitate pentru voi? Faptul că aceste aspecte care se formează între arhetipurile pe care le-am enumerat formează un T. Adică există un dialog între semne care au în astrologie aceeași calitate. Este o energie în acest context pe semne fixe. Ceva în tine stă să bubuie, oala cu presiune, ceva trebuie finalizat. Este important să îți îndrepți atenția către prietenie, este important să îți îndrepți atenția către individualitate, dar nu la nivel de egoism, ci către unicitate. Se produce luna plină pe axa Vărsător-Leu, care este axa iubirii, este axa generozității. Unul sau toți, eu ca parte dintr-un întreg, voința mea, voința noastră. Să ținem cont și de ceilalți. Este o lună plină în semnul umanității. Mai apoi, în paralel cu această lună plină, avem un alt aspect interesant care se produce de această dată într-o energie mutabilă. Îl avem pe Saturn, care este și el coguvernator de lună plină în acest context, pentru că și el guvernează Vărsătorul, care face aspecte tensionate cu Venus din Fecioară, dar și cu Jupiter, care este în conjuncție cu Marte în Gemeni. Aici, Saturn ne ajută, prin maturitatea noastră, să ne eliberăm de structurile vechi, de programele vechi, de viața noastră veche sau de tipare, de operare vechi, de modul vechi de a fi, pentru a putea accesa în armonie mai ales zona de comunicare, mai ales capacitatea de a
înțelege, de a cerceta, de a ne baza pe mentalul nostru pentru a desluși informațiile. Ce este foarte important în toată această schemă? Că putem lucra astăzi cu arhetipurile săgetătorului care lipsește din această configurație mutabilă, dar și cu scorpionul care lipsește din configurația fixă pentru eliberare. Sunt singurele două arhetipuri care, uite că nu fac parte din această conjunctură în acest moment, din această tensiune, și Scorpionul este guvernat de Pluton sau de Hades, iar Săgetătorul este guvernat de Jupiter, care este implicat în această dinamică. Și am adus în discuție aceste două lucruri, pentru că voi face o comparație sau o direcționare a acestui eveniment cu unul din mitologie. Mitologie unde regăsim informații, dar care din punctul meu de vedere sunt puse ca niște metafore acolo, nu ad literam. Și am spus în felul următor: luna plină este implicată într-un aspect cu Soarele și cu Mercur din Leu, iar conjuncția dintre Mercur și Soare se produce la 26 de grade. La aceleași 26 de grade se regăsește în acest moment steaua fixă Algol, care este lângă Uranus, care este guvernatorul acestei lunații. Și dacă vă amintiți, săptămâna trecută am spus despre numărul 26, că ne oferă indicii sau că are ca atribute următoarele lucruri: vibrație înaltă, invizibilitatea, dar mai are și alte caracteristici, respectiv mândria și retenia. De ce este foarte important acest aspect? Pentru că Uranus, guvernatorul acestei luni pline, se regăsește lângă steaua fixă Algol la 26 de grade și această stea în astrologie este descrisă ca fiind malefică. Da, pentru că ea vorbește despre mitul Meduzei, Caput Meduza sau una dintre cele 3 surori Gorgone. Cine era Meduza în mitologie? O fată frumoasă pe care Atena sau Minerva a devenit geloasă în urma unui eveniment pe care nu-l descriu acum și a pedepsit-o, transformând-o într-o creatură hidoasă, a cărei podoabă capilară era formată din șerpi, Meduza având capacitatea de a te pietrifica dacă te uitai la ea. În astrologie spune decapitare, pierderea rațiunii, poate fi și amnezia. Întrucât Uranus este trezirea, este sclipirea de geniu, este electricitatea, este epifania. Prin aceste evenimente și prin această zi se poate produce așa un fel de circuit, se poate reactiva un circuit în noi, în voi, în mine, în toată lumea, prin care să ne mai amintim lucruri despre noi, la nivel individual, dar și despre întreaga lume. Este, dacă vreți, uite, un fel de poartă, de ușă pe care o puteți deschide acum. Asta ca să împac așa și acele idei de portaluri în care nu cred că sunt așa cum ne-au fost nouă transmise. Ele cu siguranță există, dar nu așa cum ne-a fost nouă transmis. Foarte multe lucruri care sunt adevărate, sunt încă necunoscute, pentru că informațiile pe care noi le deținem sunt alterate sau intenționat plasate într-o formă prin care noi să nu ajungem la adevăr. Acum, printr-o schemă de șiretenie și fiind foarte mândru, regele Polidectes l-a trimis într-o misiune pe Perseu să o omoare pe Meduza, să-i aducă capul, pentru că a crezut că Perseu stă între el și mama sa pe care dorea să o ia de soție. Deci rețineți că avem această influență a energiei feminine în discuție astăzi. Acum, Perseu a fost ajutat de Hermes sau Mercur, care este în acest aspect implicat cu luna plină la 26 de grade în aspect cazimii cu soarele, și de Hades, de Pluton. Hermes i-a dat sandale cu aripi și Pluton i-a dat coiful invizibilității. Uite de ce acest număr 26 este foarte important și în această schemă vedem de fapt cum noi trăim niște vremuri prin care suntem manipulați, pentru că ăsta este adevărul, este ca și când nivelul nostru de conștiință este sub asediu din vari motive și nu avem capacitatea să vedem cu claritate ce se întâmplă în jurul nostru sau acces la informații
din anumite motive. Iar Perseu așa a reușit să o decapiteze pe Meduza folosind coiful de la Pluto, de la Hades. Pluto care este învărsător acum. Poate v-a plictisit toată comparația și toată plimbarea asta de aici până acolo. Dar, în esență, ce vreau să vă transmit este următorul lucru. Așa cum spunea și Dostoevski, doar ceea ce vrem să uităm rămâne în memoria noastră, în mintea noastră, să spunem. Rămân informațiile care ne-au declanșat emoțiile negative sau cele mai intense, dar sigur că având o conotație negativă acolo, sau evenimentele acestea. De îndată ce noi eliberăm acea negativitate și încercăm să facem alchimie, pentru că avem semnul Scorpionului care nu este în această schemă și semnul Săgetătorului care înseamnă credință și înțelepciune, în viețile noastre, să nu mai dăm valoare de bine și de rău, să încercăm să iertăm, să încercăm să ne ridicăm vibrația, putem face pași înainte în evoluția noastră. Tot ceea ce noi negăm sau uităm sau nu vrem să acceptăm persistă, continuă să existe în viețile noastre și ne blochează. Așadar, vă las cu întrebarea: ce vrem să facem concret pentru viețile noastre? Ce vrei să faci concret pentru viața ta? Pentru că, uite, se creează astfel de cadre pentru ca tu să avansezi, tu să te eliberezi, pe tine să nu te mai doară și ai ajutor din exterior la nivel energetic, dar principala sursă de putere este în tine, pentru că divinitatea este în tine. Deci astăzi este despre credință fără intermediari. Tu, în tine este divinitatea și forța să te pășești tot ceea ce te declanșează și te stârnește și te supără în viața ta. Săptămâna se va liniști spre weekend, iar până atunci voi reveni pe parcursul acestei săptămâni cu detalii pentru fiecare vibrație în parte, în măsura timpului disponibil, pentru că știți deja cum lucrează o mamă cu un copil mic în vacanță. Hai să vedem cum pot fi de ajutor astrologia și tarotul pentru fiecare semn astrologic în parte. Să vedem pentru berbec ce se întâmplă pentru voi în această săptămână. Avem arcana îndrăgostiții. Și între lumi. Un aspect foarte important, care sigur că are legătură cu tot ceea ce se întâmplă la nivel astrologic. Această lună plină pentru voi se va petrece pe casa 11-a, care vizează în mod direct anturajul, grupul de prieteni, chestiunile legate de planurile voastre de viitor, care trebuie să fie reevaluate, curajul să schimbați niște lucruri, să găsiți în voi acea capacitate de a lua cea mai bună decizie pentru voi din acest moment prezent. Dar uite că avem și aspecte legate de sănătate, unde o aveți pe Venus. Aspecte care țin de rutină, aspecte care țin de locul vostru de muncă, de colegi, pot apărea tot soiul de surprize. Aspecte care sigur că țin de comunicare, de ai voștri copii. Practic pentru voi această schemă implică mai toate aspectele importante ale vieții, unde trebuie să reevaluați ceva și să rafinați cu foarte mult stil, diplomație și tact ceea ce se petrece în viața voastră. Voi s-ar putea să vă simțiți epuizați, pur și simplu obosiți fizic. Îl aveți pe Saturn în casa a 12-a, care s-ar putea să vă fi slăbit în ultima perioadă energetic sau să fi avut voi parte de tot soiul de situații care vor să iasă la suprafață, dar așa cum am spus, ori există prea multă durere, ori există aici o negare. Faceți niște lucruri fără să fiți conștienți de ce le faceți. Și sigur că în această săptămână, uite, prin această configurație astrală, aveți capacitatea de a avea sclipiri de moment care vă pot soluționa
planurile de viitor care vă pot soluționa provocările pe care le aveți în familie sau vă pot aduce foarte mult succes la nivel financiar. Bonusuri, sclipiri de geniu, idei foarte creative când vine vorba despre planuri pe care le-ați avut și nu ați știut cum să le puneți în practică. Acum puteți fi mai organizați, acum puteți fi mai structurați, puteți cere sfatul cuiva, puteți lucra în echipă cu cineva. Este o săptămână bună pentru voi, dar uite, aveți alegerile acestea de făcut pentru că sunteți așa cu piciorul între două lumi. Vreți să faceți niște lucruri, dar în egală măsură nu aveți suficient curaj pentru asta, deși berbecul este primul semn al zodiacului, energie brută, înainte face și apoi gândește. Vă regăsiți în această perioadă poate mai gânditori ca de obicei, dar știți că acea statuie, gânditorul, avea și o pereche. Căutați sfatul în această perioadă la provocările sau la temele pe care le aveți voi acum în gând, pentru că puteți primi soluții. Poate nu aveți obiectivitate cu Saturn în casa a 12-a și puteți avea parte de niște răspunsuri de la cineva care este înțelept și care vede mai obiectiv situația. Sigur că pot apărea diverse clarificări pe zona relațiilor amoroase, unde înainte exista destul de multă confuzie. Acum lucrurile se pot lămuri așa dintr-o dată. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul semn. Să vedem pentru Taur ce aduce această săptămână. 3 de spade. Foarte interesant. Și oracolul. Gânditorul. Să vedem pentru voi ce este de interes, ce puteți elibera cu prilejul acestei luni pline, unde se aprinde de fapt lumina, unde vă cere această săptămână atenția în mod deosebit. Aici energia ne arată că aveți o durere, că lucrurile nu vă ies, că nu sunt întocmai așa cum vă doriți voi sau că aveți parte de stres. Și amprenta pentru voi va fi pusă pe casa a 10-a, pe zona planului socio-profesional. Și aici când spun socio-profesional mă refer la zona care ține de structuri sociale, de nume, de renume, de imagine publică, de profesie, de carieră, de menire, de funcția pe care tu o ai acum la locul de muncă, dar și de instituții precum căsătoria, ceea ce este oficial ca act, ca titlu pentru voi. Și aici, în zona aceasta a carierei, ceva nu vă iese sau trebuie să corectați ceva pentru că poate nu se mai aplică în viitor sau există niște provocări cu cineva care reprezintă o autoritate în viața voastră sau cu autoritățile. Voi știți mai bine cum vi se aplică. Voi sunteți energie pragmatică de pământ, energie fixă. Iar pentru tine cu Uranus și cu steaua fixă al Gol pe casa 1, lucrurile devin mai serioase dintr-o dată. Cum te percep alții? Trebuie să te împarți, ba între casa ta, ba între locul de muncă. Trebuie să fii foarte atent că ești tras așa în toate direcțiile și practic alergi după mai mulți iepuri, dar nu prinzi niciunul. Te stresează foarte tare și ideea de resurse împărțite, de contracte deja semnate. Pot fi chestiuni care țin de datorii, de achitarea unor datorii. Poate fi vorba și despre copiii voștri. În tot cazul, lucrul pe care voi îl aveți de făcut în această perioadă este cu voi înșivă și cu conectarea, mai ales în zilele ce urmează, la planul spiritual, la lucruri care țin de credința voastră. Poate îți dai seama că te-ai înșelat, că ai luat o decizie cândva care nu ți-a fost potrivită, că ai pierdut cumva timpul. Nu este o pierdere de timp, este parte din experiența ta de viață și poți corecta ceea ce nu funcționează în acest moment în viața ta. Vei vedea că din această stare de stres, dacă tu îți faci treaba și îți lași lucrurile să se deruleze, să intre pe făgașul lor normal, vei găsi o idee, pentru că vei avea și sprijin în această direcție. Poate ai fost nevoit în perioada ce a trecut să renunți la bucurii sau poate trebuie să renunți la bucurii și să faci economie în perioada ce urmează, să fii mai atent la ce cheltui, pe ce cheltui, pentru că voi l-aveți pe Marte și pe Jupiter pe casa a doua, să nu iei deciziile prea rapid sau ori ești prea econom, ori ești prea cheltuitor. Și
Ai ocazia acum să lămurești aceste lucruri și să te convingi pe tine în primul rând, înainte de toate, dacă faci bine ceea ce faci. Dar așa cum am spus, această săptămână are tema ce faci concret pentru viața ta și te va împinge energia să găsești o soluție clară, concretă la acest stres, la această durere, la acest strigăt de ajutor. Primește ajutorul, trebuie doar să vrei și să te concentrezi pe lucrurile care funcționează sau pe cum poți să soluționezi lucrurile. Eu vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru voi, dragii mei gemeni, să vedem ce spune energia. Uite, au căzut două cărți. Săptămâna aceasta pe voi vă prinde în modul carpe diem. Mă deconectez de la ceea ce mă stresează, de la tot ceea ce am trăit în ultima perioadă, trăiesc acum și aici și s-ar putea să faceți niște călătorii. Pentru voi, aspectele cele mai importante din această conjunctură astrală se regăsesc în casa a noua, studiilor foarte elaborate, nișate sau aprofundate, a chestiunilor geopolitice sau a chestiunilor legale. V-ați tot stresat, ați făcut lucruri care au ținut de aceste domenii și acum cumva vreți să faceți mai multe lucruri care vă plac cu adevărat sau vă cheamă sufletul, vă împinge sufletul cumva către evoluție, către a vă deschide mai larg orizonturile. Să trăiți aici și acum și să faceți practic în perioada ce urmează sau să vedeți unde trebuie să reevaluați niște lucruri pe care într-o oarecare măsură le-ați făcut conform unui plan de viață, dar care poate nu vă aparține, poate ați urmat niște reguli, dar care nu erau regulile voastre și nu ați avut loc să vă dezvoltați așa cum v-ați fi dorit. În perioada ce urmează este vorba despre dezvoltare personală cu precădere pentru voi și despre un plan mai bun de economii când vine vorba despre finanțele voastre. Voi îl aveți pe Saturn pe casa profesiei, a menirii, unde foarte mulți dintre voi s-ar putea să spuneți în perioada ce urmează cine sunt, care-i sensul meu, ce fac? Fac cu sens sau fac așa în voia sorții pentru că am învățat de la mama, de la tata că asta mi este meseria. Puteți avea și tot soiul de revelații pentru că voi îl aveți pe Uranus în casa a 12-a, acolo cu steaua fix al gol, adică revelații, niște lucruri care se pun acum cap la cap, niște sclipiri, niște idei la care înainte nu aveați acces, despre cum să faceți, să îndepărtați această doză de stres sau găsiți cheia succesului. Găsiți o metodă foarte ușoară să manifestați niște lucruri care vă plac, care vă sunt confortabile. Alții dintre voi veți fi scoși dintr-o zonă de confort și veți fi puși probabil în fața unor fapte împlinite. Aici și acum ai de rezolvat în acest moment prezent. Îl veți avea pe Marte și pe Jupiter pe casa întâi, acolo unde vi se atrage atenția și la kilograme, unde vi se atrage atenția și la imaginea publică și la modul în care vă văd ceilalți, să aveți mai mare grijă pentru că aveți o responsabilitate mare pe umeri. Practic, ceva din ceea ce voi spuneți poate fi de mare impact la nivel de umanitate, să vă asumați cumva și ceea ce spuneți și ceea ce faceți pentru că cumva veți fi taxați. Este o energie foarte bună, se arată și cumva zile de vacanță, dacă se aplică sau poate v-ați întors din vacanță și acum vreți să vă apucați de lucru, dar vă stresează sau adaptarea este mai grea puțin. Pentru voi energia este mai ușoară pentru că voi sunteți în semn mutabil, ceea ce înseamnă că vă adaptați mai ușor la schimbări. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc o săptămână frumoasă, merg către următorul semn. Să vedem pentru cei născuți, să vedem pentru Rac, care este energia în acest moment. Regina de cupe, și o simfonie neterminată, niște lucruri care trebuie corectate din trecut.
Când vine vorba despre relația poate cu mama sau cu o energie feminină din trecut sau cu niște lucruri pe care voi le-ați vrut, ceva din ce ați iubit, niște proiecte în care voi ați pus suflet, acum pot ieși la suprafață sau ceva legat de profesia voastră, de planul socio-profesional mai exact, de menirea voastră. Pentru voi luna plină se va produce pe casa 8-a și aici regăsim alchimia, regăsim detalii despre intimitate, despre resursele împărțite cu ceilalți, despre datorii, despre planul financiar, despre contractele deja semnate, dar și despre transformare. Se poate transforma ceva când vine vorba despre profesia voastră, să vă găsiți sensul, să vă găsiți menirea, sau se poate transforma ceva legat de relația voastră. Pentru unii dintre voi pot fi partaje, pot fi divorțuri, pentru alții dintre voi pot fi uniuni. Vă uniți cu cineva acum resursele, vă puneți bazele la nivel financiar mai puternic, mai consolidat alături de cineva, ale unei afaceri. Pentru voi Marte și Jupiter sunt în casa a 12-a și este ca și când sunteți așa constant bombardați de idei sau de o voință, vine din voi de undeva, un gând, o scânteie că trebuie ca lucrurile să se schimbe, sau veți fi pur și simplu stimulați la nivel energetic. Să vedeți practic unde vă puneți voi singuri bețe în roate și unde vedeți blocaje când ele nu sunt, și aici ține de sistemul vostru de valori, de lucrurile în care credeți, poate unde ați fost idealiști, ați fost direcționați energetic sau de mediul vostru înconjurător către ceva și acum uite că se poate să o luați și pe altă direcție. Cel mai important pentru voi în zilele ce urmează sau pentru a corecta niște lucruri, evenimente din trecut care v-au stresat, ar fi să faceți o listă de priorități a lucrurilor care nu funcționează sau a lucrurilor pe care vi le doriți. Aici este o energie foarte emoțională și este energia voastră, este cartea racului și aceste treburi neterminate, unde v-a fost poate teamă să încheiați ceva sau unde v-a fost teamă să începeți ceva ce vă este pe bunul plac, ce vă doriți voi foarte mult. Poate fi încheierea unei relații de iubire sau poate fi uniunea acum, intimitatea alături de cineva, pentru că există corespondență la nivel energetic. Comunicarea în următoarea perioadă sau de acum înainte, dacă vreți ca lucrurile să se schimbe pentru voi, este cheia. Să comunicați clar, să comunicați organizat, să comunicați structurat. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți din plin această oportunitate de rescriere, să faceți după bunul plac și să vă duceți către lucrurile pe care le iubiți și vi le doriți. Să aveți o săptămână frumoasă, merg către următorul semn. Să vedem pentru Leu ce ne spune energia și la ce ne uităm. 8 de monede. Și o simfonie neterminată, lucruri care au rămas neterminate, gânduri care nu au fost puse în practică, planuri pe care nu le-ați putut iniția sau care vi s-au blocat. Iar pentru voi, în mod direct, implicațiile sunt după cum urmează. În primul rând, aveți acel aspect cazimii pe casa 1. Mercur și Soarele în conjuncție. Este despre voi. Voi sunteți epicentrul în perioada ce urmează sau la voi trebuie să corectați ceva. Ce vă doriți să exprimați mai clar? Care sunt așteptările voastre? Pentru că în funcție de voi se vor mula și ceilalți sau se vor mula și percepțiile celorlalți despre voi. Evitați cumva în perioada ce urmează schimbările de look, să spunem, sau învățați să comunicați mai clar ceea ce vă doriți sau învățați să vă adaptați când vine vorba și despre ceilalți. Casa în care se produce pentru voi luna plină este cea a 7-a a relațiilor, a parteneriatelor de tot felul, unde îi vedem pe ceilalți în raport cu voi. Aici pot apărea niște încheieri. Unii dintre voi încheiați niște contracte după ce ați lucrat mult, poate la o afacere, sau vedeți niște creșteri, sau se închide ceva când vine vorba despre clienți, despre parteneriate. Iar pentru alții dintre voi poate fi vorba despre divorț, dar este o energie care a fost anunțată din timp. Nu este ca și când aveți acum un șoc major când vine vorba despre vreo despărțire.
De asemenea, la voi este foarte importantă viziunea despre viață, pentru că aici, undeva, cumva, voi v-ați bloca planurile de viitor. S-a întâmplat ceva sau a existat un moment în care v-ați întors cu spatele la lume și ați spus: trăiesc așa de pe azi pe mâine, eu sunt singur aici în carapacea mea și nu mă mai interesează ce se întâmplă în jurul meu. Lucrurile nu sunt chiar așa, energia te forțează cumva să te deschizi, pentru că ești și tu parte din acest întreg, și să-ți schimbi într-o oarecare măsură viziunea despre lumea în care trăim sau despre modalitatea în care cheltui, să spunem. Pentru că o ai pe Venus în casa a doua, în casa banilor. Aici ea este guvernatoare, doar că în semnul Taurului. Aici avem acum energia Fecioarei. Fii mai calculat. Uite, dacă vrei mai mulți bani, fii mai organizat cu banii tăi. Sau când vine vorba despre stima de sine, trebuie să te apreciezi corect. Trebuie să devii doar conștient de propria ta valoare. Și de îndată ce faci aceste lucruri, parcă îți revine cheful de viață. Parcă, uite, înflorești și poți să faci mai multe. Mult mai multe decât ceea ce crezi tu că poți să faci deja. Ești mult mai capabil de anumite lucruri decât crezi tu că ești. Aici este vorba despre o repoziționare când atingem acest subiect al relațiilor. Și va fi foarte interesant pentru voi să vedeți cum vedeți voi planurile voastre de viitor și ce faceți în această privință, pentru că se cere o corecție. Pentru unii dintre voi se cere aici o atenție desăvârșită asupra casei a 8-a, la nivel de intimitate, la nivel de resurse împărțite, cum contribuiți, dacă aveți o relație deja, în egală măsură la viața voastră, la această intimitate când vine vorba despre finanțe, dar și ca și cuplu. Cât de în siguranță vă simțiți alături de cineva. Treceți printr-o perioadă de transformare. Iar pentru alții dintre voi aici este vorba despre carieră și profesie. Vă întoarceți cumva cu atenția către această direcție, pentru că puteți de acum înainte să clădiți ceva diferit sau să fiți acolo mai prezenți, mai atenți, pentru că puteți construi ceva colosal. Lucrurile să meargă formidabil. Voi sunteți pe acea frecvența dialogului între semnele fixe și s-ar putea să vă vină mai greu să acceptați un adevăr sau poate abia așteptați momentul în care să scăpați, să vă eliberați de ceva. Și această eliberare vine, fără dar și fără poate, sunt șanse la tot pasul. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o săptămână minunată, merg către următorul semn. Să vedem pentru Fecioară ce ne spune energia. Avem 8 de spade. Și co-creator, să participăm împreună la ceva, spirit de echipă. Aici avem implicații când vine vorba despre familie. La voi familia în acest moment va fi foarte importantă și tot ceea ce ține de resursele împărțite, de bani pentru familie, de bani pentru voi, dar și pentru casa voastră. Pentru voi luna plină se va produce pe casa a 6-a. Colegi, rutină, locul de muncă, sănătate și ajutorul pe care îl puteți voi primi pentru a vă debloca din această stare în care vă regăsiți acum, unde nu vedeți practic pădurea de copaci, nu știți către ce să vă îndreptați. Această ambiguitate prin care navigați, uite, legați la ochi, se poate rezolva prin ajutorul unui om, unui mentor, cum vreți voi să-i spuneți, care vă poate îndruma pe calea corectă. Pentru voi pot apărea tot soiul de schimbări în program. Trebuie să las asta pentru copii sau trebuie să las asta pentru altceva mai important. Iar aceste lucruri s-ar putea să vă scoată așa puțin din zona de confort, dar nu este nimic ieșit din comun, nu sunt lucruri pentru care să vă îngrijorați sau pe care să nu le puteți rezolva. Venus vă stă aici, vă susține, este o energie benefică care vă îndrumă la atenția asupra voastră în primul rând, la iubire de sine și la atenția asupra corpului vostru fizic, la sănătate. Acest stres vine și cu o strânsă legătură între voi și locul de muncă sau voi și o autoritate din viața voastră, ceva legat de un superior sau de direcție, de menirea pe care voi o aveți în această viață. Este o schimbare, dar care să știți că vă va aduce succes, pentru că aveți capacitatea să produceți această schimbare la care poate vă gândiți sau pe care poate încă nu o vedeți, dar o puteți manifesta.
retragerea și odihna și conștientizarea acestei rutine atipare pe parcursul acestei săptămâni vă va face foarte bine. Puteți să știți să dați o altă vibrație vieții voastre, să vă fie mult mai bine de acum înainte, dacă, după cum am spus, reușiți să vedeți cu mintea limpede lucrurile care se interpun între voi și ceea ce vă doriți. Vă puteți găsi un alt loc de muncă, ceva poate crește, puteți fi promovați, nu știu, este așa un boom aici, o amploare. Trebuie să fiți cel puțin în perioada ce urmează mai atenți la voi și la nevoile voastre, pentru că dacă voi sunteți bine și cei din jurul vostru vor fi bine. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o săptămână minunată, merg către următorul semn. Să vedem pentru balanță, pentru voi această energie se produce în zona bucuriei, a prieteniei, iată, petrecere, voie bună. Lucruri strălucitoare, prosperitate. Luna plină pentru voi are loc pe casa a 5-a, care este casa naturală a leului și leul, uite că simbolizează soarele, prosperitatea, iubirea, voia bună, avem parte de prieteni, uite și cartea prieteniei aici. Este foarte importantă această dinamică în perioada ce urmează pentru că veți avea multe amprente puse pe zona prietenilor, pe zona iubirii, a copiilor, unde pot apărea diverse schimbări bruște, schimbări de planuri, puteți afla și uite că vă bucurați de nașterea unui copil sau poate de o sarcină a voastră, mă rog, dacă se mai aplică, dar lucrurile tind să vină așa sub formă de surprize, tot soiul de șocuri, mai ales atunci când voi nici măcar nu vă mai gândiți. Vă ajută un prieten, vă stă un prieten aproape să depășiți un moment de cumpănă, poate, dacă există această situație în viața voastră. La nivel aici de relații, de modalitate în care iubiți, de modalitate în care vă iubiți cu partenerii de viață sau de curajul pe care îl aveți să porniți voi niște lucruri foarte importante, niște proiecte. Aceste aspecte din viața voastră vă cer acum neapărat atenția pentru că se pot schimba. Dinamica aici poate deveni una foarte bună pentru voi. Venus la voi este în casa a 12-a și de aici vă ajută să vă vindecați, să vă regenerați în această perioadă, să respirați ușurați. Cumva trece stresul. Din februarie încoace ați trecut prin tot soiul de situații, ați urcat pe munte, prin ploaie, prin frig, ați coborât, acum sunteți pe țărm, la mare, tot soiul de situații prin care voi ați trecut, pe care voi le-ați traversat, de care trebuie acum să vă îndepărtați. Pentru că lucrurile se vor liniști. Aveți acest răgaz la dispoziție să vă așezați gândurile, să căpătați claritate mentală, pe ce drum vreți să mergeți, cum vă așezați toată această perioadă pe harta vieții voastre, pentru că veți fi sprijiniți. În egală măsură, pentru voi este foarte important să vă ocupați de sănătate, să fiți atenți la sănătatea voastră, la rutina voastră, să aveți un program foarte bine definit, pentru că prin a avea o structură foarte clară, prin a ști în permanență ce fac, cum fac, lucrurile nu vă scapă de sub control. Dacă mergeți așa dintr-un loc într-altul fără un minim de direcție, acolo s-ar putea să apară surprize la tot pasul care să vă dezechilibreze. Dar pentru voi să știți că, uite, energia este bună, este mai ușoară. Vi se cere o mai mare atenție când vine vorba despre organizarea lucrurilor oficiale în viața voastră, acte, semnarea de documente, să cercetați mai bine înainte de a vă încânta să luați o decizie importantă. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o săptămână minunată. Merg către următorul semn. Să vedem pentru Scorpion ce aduce această perioadă. Pentru voi această lună plină se va produce în casa a 4-a, asul de cupe, foarte frumoasă energia. Și timpul, tic-tac, casa a 3-a,
Foarte interesant. Aveți aici și energia planetei Venus și oportunitatea să începeți ceva fantastic și oportunitatea să vă vindecați, să vă regenerați, să vă vindecați la nivel de corp fizic, dar și la nivel energetic, spiritual, sau să întâlniți pe cineva. Așa cum spuneam, luna plină pentru voi se produce pe casa a patra și acolo vorbim despre trecut, părinți, despre familie, despre rădăcinile voastre, despre toate alegerile pe care voi le-ați făcut până acum, despre toate acele momente în care ați ales să păstrați anumite informații sau să vă conectați la negativitate. Așa cum am spus la începutul citirii, a venit momentul să ne orientăm și pe lucrurile pe care le avem bune în viața asta. Poate ești singur, dar ai o casă unde să locuiești și poate totuși ai o familie față de alții care, spre exemplu, nu au nici casă, nu au nici familie. Tot timpul să vedem, să ne punem atenția practic către lucrurile bune pe care le avem, pentru că așa uite că ne vindecăm și uite că putem materializa, putem pocni din degete să avem și parte de bucurii, sigur, după bunul plac. Voi vreți să evadați din trecut și aveți acum un foarte bun prilej să o faceți. Vreți să vă îndepărtați de structura veche și sunteți susținuți să o faceți. Practic, pentru voi este foarte ușor să duceți la bun sfârșit niște lucruri foarte importante, mai ales când vine vorba despre rădăcini, trecut, casă, pentru că voi sunteți elementul care lipsește pe această energie mutabilă. Dacă erați și voi ca arhetip implicați în energia acestei luni pline, era o cruce fixă. Așa nu. Voi sunteți scăparea, eliminarea, îndepărtarea de niște lucruri, înțelegerea foarte profundă a unor lucruri care s-au petrecut în viața voastră vă eliberează acum. Pentru voi, în această perioadă, și relațiile sunt importante și aici există o teamă de a face schimbări sau există tot timpul o fluctuație emoțională când vine vorba despre relațiile voastre. Ești împins în perioada ce urmează către necunoscut și va trebui să-ți asumi această direcție pe care mergi acum, pentru că, uite, poate veni cu un potențial fabulos pentru tine. Casa, locul de muncă, profesia ta și relațiile sunt niște lucruri care vor apărea în perioada ce urmează, în mentalul tău, în gândurile tale, unde se va cere să iei niște decizii, fără frică de a face schimbările necesare pentru tine. Zona relațiilor, zona care ține de vindecare și de transformare. Ești în plin proces de transformare, iar această săptămână este doar începutul unei frumoase vieți, dacă tu permiți lucrurilor care te-au durut să plece din viața ta, le înțelegi, le vindeci. Vindecarea energetică îți vindecă și corpul fizic și asta este extraordinar de bine. Poți avea câștiguri din direcții neașteptate în perioada ce urmează și sigur că da, asta nu poate aduce decât bucurie pentru toată lumea. O iubire nouă, un proiect nou, un nou loc de muncă, ceva care te ajută, o nouă relație, o nouă etapă în relația ta. Sau curajul de a o lua de la început, curajul de a te iubi pe tine, curajul de a te vedea și de a începe ceva nou în viața ta. Eu vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o săptămână minunată, merg către următorul semn. Pentru Săgetător, să vedem ce aduce această perioadă. Judecata. Și regenerare. Foarte interesant. Regenerare când vine vorba despre casă, rutină, când vine vorba despre profesie, dar și despre relații. Să o luăm rând pe rând. În primul rând, luna plină pentru voi are loc în zona comunicării, în zona familiei extinse, a fraților, a cartierului în care locuiți sau a comunității din care faceți parte, unde se încheie ceva sau vreți voi să evadați din acea zonă. Poate plecați într-o excursie, plecați în concediu, să spunem, faceți un drum, implică un drum această perioadă.
Apoi, este vorba despre schimbarea modalității în care tu te conectezi cu aceștia, pentru că, uite, ceva bun se întâmplă aici, trebuie să reevaluezi. Ceva când vine vorba despre studiile tale, despre răbdarea pe care o ai, poate să citești un articol care te ajută în profesie, în carieră sau în rutina ta. De asemenea, rutina este foarte importantă pentru că aici pot apărea în perioada ce urmează, mai ales în zona care ține de locul de muncă, de colegi, de colegii de serviciu, de zona de sănătate, pot apărea niște interferențe, niște schimbări, niște lucruri pe care nu le-ai luat în calcul, niște răsturnări de situații sau anulări de programări de tot soiul. Și mai bine vă faceți planul extraordinar de bun de dinainte, astfel încât să nu vă apară tot soiul de surprize neplăcute. Să verificați de 2 ori înainte că sunt lucrurile foarte bine puse la punct. Voi veți avea o grămadă de lucruri de făcut când vine vorba despre relațiile voastre, pentru că aici vă vor sta în opoziție cu semnul vostru Jupiter și Marte. În zona relațiilor, în zona contractelor, în zona căsniciei, dacă sunteți căsătoriți. În acest context, voi sunteți semnul care lipsește din acea schemă a semnelor mutabile. Adică energia pentru voi este cumva ca o poartă de scăpare. Tu ai un atu, ai ceva aici, uite, poți să scapi mai repede dintr-o situație, rezolvi mai ușor un anume impediment pe care poate îl ai sau reevaluezi ceva, revii asupra unor planuri pe care le-ai avut anterior și pe care poate le-ai abandonat așa, pentru că poate nu ai avut suficientă voință, curaj sau determinare să duci la bun sfârșit planul respectiv. De la faptă la acțiune, de la gândit la ceva concret. Poți materializa ceva foarte concret în perioada ce urmează. Voi ați fost așa în ultima perioadă ca un fel de elastic de care toată lumea a tras în toate direcțiile. Sigur că da, metaforic vorbind. Iar această perioadă este una de liniște, de regenerare, mai ales când vine vorba despre sănătatea și corpul vostru, pentru că aveți foarte mare nevoie de pauză pentru voi, pentru sufletul vostru. Și, de asemenea, a venit vremea să mai faceți ceva, să mai studiați ceva, să vă mai dezvoltați față de informațiile pe care le aveți. Mai există acolo loc de mai bine, să faceți ceva bun pentru dezvoltarea voastră personală, dar și spirituală. Pentru voi tot răul spre bine, este o săptămână mai ușoară și voi față de celelalte semne sunteți cumva ocrotiți, răsfățați. Eu vă doresc o săptămână ușoară, să fiți bine, merg către următorul semn. Pentru Capricorn, să vedem ce ne spune energia. 6 de cupe, ce frumos. Și uite că a ieșit direct pace și liniște, liniște și pace, liniște, pace și armonie. Regăsirea unui echilibru pe care l-ați pierdut anterior. Pentru voi, luna plină pune accentul pe zona banilor, pe zona stimei de sine, pe zona resurselor voastre materiale, a lucrurilor pe care puneți voi preț. Unde iată că există această perioadă de regenerare, unde voi resimțiți constant o presiune. Aveți voi niște gânduri, niște planuri să faceți ceva anume, să faceți mai mulți bani, să achitați niște lucruri în avans. Energia vă spune că puteți să faceți acele lucruri, doar că trebuie să o luați încet, pentru că altminteri s-ar putea să vreți să faceți prea mult, să nu puteți duce energetic toate aceste lucruri. Puteți câștiga niște bonusuri, vă intră niște bani retroactiv, se recalculează niște taxe, se stabilizează această zonă a relațiilor de iubire, vă revine cumva bucuria, cheful de viață, dar și la nivel financiar vă regenerați cumva. Se activează axa banilor pentru voi în mod deosebit, mai ales prin energia aceasta a vărsătorului și a leului. Aveți, după cum spuneam, tot soiul de planuri și sigur că puteți beneficia și de niște venituri pasive în perioada ce urmează. Vă pot veni niște idei cum să vă extindeți sau ar trebui să stați așa cu pixul și cu foaia în mână sau să fiți foarte atenți la ceea ce vă înconjoară, să cereți sfatul sau să culegeți informații de peste tot pentru a vă face un plan, pentru că puteți să vă extindeți, puteți face ceva colosal când vine vorba despre planul vostru financiar și resursele voastre materiale. Puteți, sigur că da, să achitați niște datorii, alții dintre voi puteți avea niște credite aprobate în funcție de ce își dorește fiecare. Este o energie care vă susține pe voi să faceți aceste lucruri. Trebuie doar să aveți atenția
cumva îndreptată și către menirea, sensul. Puteți obține aceste lucruri, dar oare sunteți voi în profesia potrivită sau nu? Ar trebui să faceți niște cursuri în plus, nu ar trebui să vă luați niște diplome în plus. Care este statutul vostru socioprofesional, așa, pentru că o aveți pe Venus acolo în Fecioară, care va atrage atenția că da, se poate, sigur că poți încasa bani, uite, sigur că poți fi respectat, să poți face toate aceste lucruri onorabil. Trebuie să ai încredere pentru că tu poți deveni, într-o oarecare măsură, o autoritate într-un anume domeniu. Trebuie doar să ai încredere în tine și să te pregătești cu un plan foarte bine structurat înainte. De asemenea, pentru voi este foarte importantă casa sănătății, pentru că faceți foarte multe lucruri deodată sau voi aveți ambiție, vreți să faceți multe lucruri deodată, dar trebuie să fiți în echilibru, să nu bubuie, uite, de la această etapă de liniște și de pace, nu pocnească acest ou și să dea pe din afară. Dacă vreți să aveți parte de un rezultat favorabil și bun și aveți acest potențial să o faceți, trebuie să aveți grijă și de voi și de sănătatea voastră. Aici este vorba și despre reluarea unor lucruri. Poate fi revenirea unei relații, unei persoane din trecut, poate fi vorba de revenirea asupra unor sentimente, poate fi vorba despre aplanarea unui conflict, poate fi vorba despre revenirea asupra unei idei care v-a făcut foarte mare plăcere. Este o stare de echilibru pentru voi, liniște, pace, armonie domestică, în familie, cumva. Să știți că voi pe voi vă ajutați singuri. În perioada ce urmează trebuie să vă adunați puțin gândurile, mai ales pentru că, chiar dacă pentru o scurtă perioadă de timp, Pluton vă vizitează din nou, începând cu luna septembrie. Deci, ați avut așa o mică, să spunem, idee despre cum vor arăta următoarele 2 decenii pentru voi. Acum nu aveți de făcut decât să puneți totul la cale, foarte structurat, foarte stabil, pentru a putea susține această energie care vă învăluie în acest moment sau puteți corecta ceva din ceea ce nu funcționează acum, pentru că Pluto va remedia oricum situația, oricât de multă rezistență am de pune noi. Vă mulțumesc tare mult! Să fiți bine, merg către următorul semn. Să vedem pentru Vărsător despre ce este vorba în perioada ce urmează. Regina de cupe. Cred că așa a ieșit și la Leu, dacă nu mă înșel. Să vedem mai departe. Da, am mai ieșit așa la un semn, dar nu mi-amintesc la care, am avut o zi lungă. Bun, pentru voi, în perioada următoare, este foarte, foarte important să deveniți conștienți de sine și să vedeți unde aveți scurgeri, unde există o exagerare în viața voastră. Luna plină se produce la voi pe casa 1. Guvernatorul vostru, am spus că stă în Taur, lângă steaua fix al Gol, acolo unde voi cumva în permanență aveți o scăpare. Există așa o interferență care vă face să vă schimbați fie părerea, fie să cheltuiți bani mai mult decât ar trebui. În casa a doua îl aveți pe Saturn acum, care este și el implicat în acest dialog insistent al energiei de a ne aduce cumva maturitatea necesară și capacitatea să ne schimbăm viețile pentru a face față în energia ce ne învăluie în aceste vremuri prezente. Atenție la cheltuieli, atenție la cum cheltuiți, cât cheltuiți și pe ce puneți voi preț în perioada ce urmează. De asemenea, pentru voi este foarte importantă și zona copiilor, unde apar tot soiul de lucruri, de schimbări care implică ceea ce ține de copiii voștri sau de relațiile voastre de iubire. Sunt fluctuații, diverse fluctuații și destul de frecvent apar interferențe între ceea ce vreți voi să faceți, ceea ce iubiți, copiii, relațiile de iubire și banii. S-ar putea ca voi să vreți ceva și partenerul să vrea altceva. Când vine vorba despre cheltuieli, despre resursele împărtășite sau copiii voștri să aibă niște necesități imediate, unde să fie nevoie să interveniți. Pentru voi aici este foarte important în perioada ce urmează să vă găsiți echilibrul, ordinea, disciplina și să aveți niște proceduri de funcționare internă, un regulament al casei, pentru că aici avem implicată familia, părinții, trecutul și tiparul pe care voi l-ați preluat, educația pe care ați primit-o.
Există la nivel emoțional această capacitate de a fi înconjurat de oameni buni, de a avea parte de tot soiul de reușită, dar trebuie să vedeți unde treceți cu vederea niște lucruri sau sunteți indulgenți sau faceți niște lucruri poate de dragul celorlalți fără să vă dați seama că de fapt ieșiți în pierdere. Ai așa o tendință de a te elibera, vrei să-ți scapi de niște lucruri, vrei să faci lucrurile diferit și cumva ai niște blocaje, parcă ai fi pus așa într-un pătrat din care nu poți să scapi. Uite, sunt unghiuri de 90 de grade, situații destul de rigide pe care le tot traversezi, dar puterea este la tine, puterea de schimbare, de manifestare, prin vorbă bună și prin empatie, să te uiți la viața ta și la cei ce te înconjoară ca la un întreg, pentru că având luna asta plină pe casa întâi, este vorba despre percepția celor din jur despre tine, dar și despre schimbarea ta la nivel de identitate. S-ar putea să apară aici niște schimbări, să te căsătorești, să divorțezi, să primești o altă titulatură, să-ți schimbi profesia, să schimbă ceva la nivel de identitate aici sau vrei tu să-ți schimbi viața, să fii diferit, să faci lucrurile într-o modalitate absolut diferită față de cum le-ai făcut până în momentul prezent. Există aici această influență a maturității în viața ta. Vrei să faci lucrurile mult mai structurat și asta îți va aduce foarte multe beneficii, atât în zona relației cu partenerul de viață, cât și cu cineva nou în viața ta, dacă nu ai încă o relație stabilă. Este extraordinar de bună și de benefică această perioadă pentru voi. Atenție însă că se întoarce Pluton o perioadă scurtă pe casa a 12-a ca să scoată din subconștientul vostru toate programele care v-au sabotat până acum, să scoată totul pe masă și voi apoi să luați una câte una aceste provocări, să le rezolvați și în următorii 20 de ani să puteți trăi frumos în armonie, nu în modul supraviețuire. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți parte de o săptămână minunată, merg către următorul semn. Să vedem pentru pești ce ne spune energia și ce puteți voi să încheiați acum. Judecata. Bun, bună energia. Și timpul, ceva ce stă pe punctul de a ieși la suprafață. Judecata este cartea lui Pluto și Pluto fiind învărsător este fix aici unde pentru voi are loc luna plină în casa a 12 acum. Și cumva ies la suprafață niște lucruri care v-au tot blocat, blocajele voastre, dar pot apărea și tot soiul de restricții și de stări emoționale care vă izolează sau vă fac pe voi să vă retrageți așa în sufletul vostru. Fie sunt ceva provocări cu sănătatea de care trebuie în viitorul imediat apropiat să vă ocupați neapărat, fie sunt tot soiul de trăiri emoționale care au o direcție foarte spirituală pentru voi, o însemnătate foarte puternică. Este un sens al urgenței aici. Trebuie neapărat să vă uitați către toate chestiunile care vizează relațiile voastre, sănătatea, dar și rutina, modalitatea în care voi vă desfășurați activitatea la nivel zilnic. Se pot regla niște probleme cu somnul sau dacă există aici provocări cu somnul, insomnii sau sunteți foarte somnolenți, trebuie să înțelegeți cauza, pentru că altminteri, uite că poate apărea aici un efect care s-ar putea să vă displacă. De asemenea, pentru voi dau așa toate gândurile năvală. În această perioadă, nu neg, va fi mai încărcat așa ca pentru ceilalți, pentru că l-aveți pe Saturn aici. Energia vă spune, adună-te. Adună-te, ai gândurile peste tot, mintea ți este împrăștiată, nu mai știi de ce să te ocupi, care ți este direcția în viață, adună-te. Uite, Venus îți stă pe casa a 7 aici, și trebuie să fii conștient că nu ești singur. Aici, în zona de relații, pot apărea relații din trecut pe care acum să le discuți, să le remediezi, să vezi ce te-a rănit foarte tare acolo și de ce ții de ele. Sau să vezi dacă nu cumva în corpul tău fizic se reflectă la nivel de sănătate cauzele unor
emoții foarte puternice negative din trecut pe care le-ai somatizat. Dacă ai provocări cu sănătatea, uită-te la ce înseamnă respectiva cauză din punct de vedere spiritual, pentru că poți să-ți reechilibrezi corpul la nivel energetic și să te însănătoșești chiar grabnic. De asemenea, poți întâlni iubirea vieții tale, poți avea tot soiul de reluări ale lucrurilor care ți-au făcut plăcere în această viață și de care nu te-ai putut ocupa din diverse motive și blocaje care nu au depins neapărat de tine. Pentru alții dintre voi poate fi o separare, uite, o judecată, o instanță pe care o aveți acum și să știți că da, poate veni cumva ca o surpriză, dar parcă nu este o surpriză care vă rănește. Așteptai așa, știai că este iminentă, dar nu știai când se va întâmpla. S-ar putea să treceți unii dintre voi și prin așa ceva. Atenție în perioada ce urmează la condus, să nu conduceți cu viteză, dacă aveți permis de conducere, să fiți foarte atenți, pentru că gândurile voastre vor tinde așa să se împrăștie peste tot, vă va ajuta, sigur că da, energia să vă puneți pe picioare, să faceți cumva lucrurile să funcționeze pentru voi în armonie, dar va fi nevoie de foarte, foarte multă voință. Nu treceți cu vederea niște lucruri, nu omiteți, nu scăpați din vedere niște detalii importante în rutina voastră sau vedeți unde prioritizați lucrurile poate incorect, dați o mai mare importanță unor lucruri față de altele care ori sunt necesare în acest moment, ori sunt mai importante. Lista voastră de priorități este cumva indusă în eroare de ceva anume și puteți rectifica aceste lucruri. Iar pentru alții dintre voi apare așa, exact cum am spus, de nicăieri un soi de revelație, viața vi se schimbă într-un mod neașteptat și vă simțiți de parcă ați pluti pe un nor, parcă nici vouă nu vă va veni să credeți cât de bine se pot așeza lucrurile. Credința ta va fi foarte importantă și aici vorbesc despre o credință fără intermediar. Ești tu față în față cu credința ta și cu acest sens al direcției pe care mergi și cu acest nivel de încredere că totul se poate, că totul se poate rezolva și că poți avea o viață așa cum ți-o dorești tu. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!